David a zis: a mai rămas cineva din casa lui Saul ca să-i fac bine din pricina lui Ionatan? Era un slujitor din casa lui Saul numit Țiba, pe care l-au adus la David. Împăratul i-a zis: tu ești Țiba? Și el a răspuns: robul tău, da. Împăratul a zis: nu mai este nimeni din casa lui Saul ca să mă port cu el cu o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu? Și Țiba a răspuns împăratului: mai este un fiu al lui Ionatan, o loc de picioare. Împăratul a zis: unde este? Și Țiba a răspuns împăratului: este în casa lui Machir, fiul lui Amiel, la Lodebar. Împăratul David l-a trimis să-l ia din casa lui Machir, fiul lui Amiel, din Lodebar. Și Mefiboset, fiul lui Ionatan, fiul lui Saul, a venit la David, a căzut cu fața la pământ și s-a închinat. David a zis: Mefiboset. Și el a răspuns: iată robul tău. David a zis: nu te teme, că vreau să-ți fac bine din pricina tatălui tău, Ionatan. Îți voi da înapoi toate pământurile tatălui tău, Saul, și vei mânca totdeauna la masa mea. El s-a închinat și a zis: cine este robul tău ca să te uiți la un câine mort ca mine? Împăratul a chemat pe Țiba, slujbașul lui Saul, și a zis: dau fiului stăpânului tău tot ce era al lui Saul și tot ce avea toată casa lui. Tu să lucrezi pământurile pentru el, tu fiii tăi și robii tăi, și să strângi rodurile ca fiul stăpânului tău să aibă pâine de mâncare. Și Mefiboset, fiul stăpânului tău, va mânca totdeauna la masa mea. Și Țiba avea 15 fii și 20 de robi. El a zis împăratului: robul tău va face tot ce poruncește împăratul domnul meu robului său. Și Mefiboset a mâncat la masa lui David ca unul din fiii împăratului. Mefiboset avea un fiu mic numit Mica. Și toți cei ce locuiau în casa lui Țiba erau robii lui Mefiboset. Mefiboset locuia la Ierusalim, căci mânca totdeauna la masa împăratului. El era o loc de amândouă picioarele. Amin. Amin. Aș dori în seara aceasta acest pasaj să ne fie un fel de motivație să înțelegem bunătatea lui Dumnezeu pentru viețile noastre. Bineînțeles, vă puteți întreba ce treabă are pasajul acesta despre David și Mefiboset cu bunătatea lui Dumnezeu. Are următoarea legătură. Versetul 3 spune: David dorește să se poarte cu cei din casa lui Saul cu o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu. Și avem harul de a vedea în cuvântul lui Dumnezeu un om care arată bunătatea lui Dumnezeu. Încurajarea pentru noi nu este doar să vedem bunătatea lui Dumnezeu față de noi, ăsta e primul lucru, ci de asemenea noi să arătăm ca și oameni bunătatea lui Dumnezeu. În primul rând vreau să subliniez din pasajul acesta că bunătatea lui Dumnezeu arătată față de om se datorează altuia, nu nouă. Bunătatea lui Dumnezeu arătată față de om se datorează altcuiva, nu datorită omului față de care este arătată bunătatea. Citim versetul 1. A mai rămas cineva din casa lui Saul ca să-i fac bine din pricina... nu din pricina aceluia, ci din pricina unuia singur. Care? Ionatan. Știți ce este interesant? Este o, cred eu, o paralelă extraordinară cu Domnul Iisus Hristos, care a fost singurul născut din femeie datorită căruia Dumnezeu ne poate face bine. Din casa lui Saul era o singură persoană pe care David o considera vrednică ca să primească bunătate. David nu zice: dau bunătate așa la discreție. Nu. El spune: voi da bunătate din pricina lui Ionatan. Și repetă David lucrul acesta în versetul 7. Când vine Mefiboset, îi spune lui direct: nu te teme, că vreau să-ți fac bine, nu zice din pricina ta, mi-e milă de tine că ești un loc de amândouă picioare, ci spune din pricina tatălui tău, Ionatan. Să nu uităm lucrul acesta, bunătatea lui Dumnezeu ne este arătată doar datorită Domnului nostru Iisus Hristos. Nu este arătată datorită faptelor noastre, nici dinainte să fim pocăiți, nici datorită faptelor făcute de noi în neprihănire. Nu, nici vorba. Bunătatea lui Dumnezeu este arătată datorită altuia, datorită Domnului Iisus Hristos. În al doilea rând, bunătatea lui Dumnezeu este arătată în ciuda a ceea ce suntem noi. În ciuda ceea ce suntem noi. De ce spun lucrul acesta? Gândiți-vă la casa lui Saul. Cine din tot Israel i-a făcut mai mult rău lui David? Din tot Israel. L-au mai trădat unul, altul. Dar cine i-a făcut cel mai mult rău?
Până la momentul acesta, cine? Casa lui Saul. Cui vrea să arate David bunătate? Zice, mai este, zice el, nu mai a mai rămas cineva, oricine, domnule, din casa lui Saul, oricine din casa lui, dați-mi pe oricine din casa lui Saul să-i arăt o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu. Cum? Aici bunătatea lui Dumnezeu este complet opusă la ce vedem în lume. Îmi faci bine, îți fac bine. Nu, bunătatea lui Dumnezeu nu este așa. Bunătatea lui Dumnezeu este, este vreun rebel, vreun răzbrătiv, un ticălos care mi-a făcut rău ca să-i arăt bunătate? Ce logică e asta? Cum adică să cauți nenorocitul ca să-i arăți bunătate? Cum să-l cauți pe ăla care ți-a făcut rău să-i arăți bunătate? Nu asta este bunătatea lui Dumnezeu față de noi? Că noi răzvrătiți, toată rasa umană răzvrătită față de Dumnezeu, toată umanitatea este tot împotriva lui Dumnezeu, tot sistemul lumesc, toți ne naștem în felul acesta. Împotriva lui Dumnezeu, Dumnezeu ne arată bunătate datorită Domnului Iisus Hristos. Noi, nu care am făcut bine, nu care am răspuns frumos lui Dumnezeu, ci noi care am fost rebeli și răzvrătiți față de Dumnezeu. În al treilea rând, bunătatea lui Dumnezeu este arătată față de niște oameni care au nevoie de această bunătate. Ia uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Versetul 3. Și Țiba a răspuns împăratului. Mai este un fiu al lui Ionatan, o loc de picioare. Și pasajul se încheie din nou cu afirmația asta. Nu știu dacă v-ați gândit de ce. Versetul 13. El era o loc de amândouă picioare. Acum nu vreau să spiritualizez. Înțelegeți? Era o loc, pur și simplu era o loc. Și omul acesta avea nevoie mai mult decât alții de bunătatea lui David, pentru că Saul își pierduse toate drepturile. Că el trebuie să-i dea din nou pământurile, da? Iar arată bunătate unui om care avea nevoie de ea. Dacă eu m-aș duce să-ți dau 10 lei la unul care are miliarde de lei, ar fi un fel de bătaie de joc, corect? N-am nevoie, mulțumesc. Bunătatea lui Dumnezeu în același fel este arătată față de cineva care avea nevoie de lucrul acesta. David știa poziția în care se afla acum casa lui Saul în Israel, o poziție de disgrație, într-un fel de dezmoștenire, datorită ceea ce a fost Saul și casa lui față de omul ales de Dumnezeu să fie împărat și uns de Dumnezeu și chemat de Dumnezeu și afirmat de Dumnezeu în repetate rânduri și în mod profetic și așa mai departe. Bunătatea lui Dumnezeu este arătată față de cineva care avea nevoie. Omul acesta avea nevoie și datorită stării lui personale. Și eu aș spune, textul nu la asta se referă. Se referă că asta era o loc fizic de amândouă picioare. Dar din punct de vedere spiritual, noi la fel suntem. Suntem mai rău decât o loc de amândouă picioare. Suntem morți spiritual. Bunătatea lui Dumnezeu față de asemenea oameni este arătată. Față de niște oameni. Și știți că Domnul Iisus Hristos chiar la mormântul lui Lazar face o comparație între moartea fizică a lui Lazar și apoi vorbește despre o moarte spirituală și o înviere spirituală. Cum este o înviere fizică, există o înviere spirituală. Într-o asemenea stare ne aflăm fiecare dintre noi și Dumnezeu, datorită bunătății sale, a avut milă de noi. A patra observație. Bunătatea lui Dumnezeu duce la închinare. Iarăși, avungem la vechea, veșnica discuție până avea venit Domnul, că bunătatea lui Dumnezeu te face să te porți oricum cu Dumnezeu, nu? Dacă Dumnezeu ți-a dat bunătate, ți-a dat har, hai să păcătuim ca să mulțească harul, nu? Asta e mintea omului. Mintea omului neînnoită de cuvântul lui Dumnezeu. Ce produce în noi bunătatea lui Dumnezeu? La ce ne duce pe noi bunătatea lui Dumnezeu? Versetul 6. Și Mefiboșeful lui Ionatan, când Țiba s-a dus să-i spună lui Mefiboșet de ce este chemat, că i-a spus împăratul lui Mefiboșet. Și Țiba a răspuns, mai este un fiu al lui Ionatan în loc de picioare. Și David a spus, nu mai este nimeni din casa lui Saul ca să mă porc cu el cu bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu. Deci Țiba s-a dus cu mesajul ăsta la Mefiboșet. Mefiboșet este cuprins. Unii pot să spună că i-a fost frică Mefiboșet. Eu cred că tot Israel cunoștea ce caracter era David și că a fost validat de Dumnezeu ca un om de caracter. Mefiboșet zice, a venit la David, a căzut cu fața la pământ și i s-a închinat. Ce atitudine trebuie să producă în noi bunătatea lui Dumnezeu? O atitudine de închinare. Ăsta este primul lucru. O atitudine de închinare. Citiți Evrei, capitolul 12, unde spre final spune, fiindcă am primit o împărăție neclintită, se aduce lui Dumnezeu o închinare cu evlavie și cu frică, mă, dacă un asemenea Dumnezeu ne-a dat un asemenea dar. Lucrul ăsta nu te face să te porți aiurit, ușuratic, ci te face să te porți cu foarte mare atenție față de un Dumnezeu care ți-a dat atâta bunătate. Bunătatea lui Dumnezeu nu împinge la păcat.
bunătatea lui Dumnezeu împinge la închinare. Agencia observație. Versetul 7. Nu te teme! Nu te teme! Bunătatea lui Dumnezeu alungă teama, da? Nu te teme. Căci vreau să-ți fac bine din pricina tatălui tău, Ionatan. Asta face bunătatea lui Dumnezeu. Vezi, Dumnezeu este preocupat și de atitudinea noastră. Crezi că Dumnezeu ar fi mulțumit să-L slujim ca niște roboți? Îl slujim numai să ne ducem în iad. Ar fi Dumnezeu, vă întreb, ar fi Dumnezeu mulțumit, Dumnezeul nostru? Bun, ar fi mulțumit cu asemenea închinare? Ne închinăm numai așa de gura ta, că să nu ne faci rău. Ar fi Dumnezeu mulțumit de o asemenea închinare? Niciodată așa ceva. Bunătatea lui Dumnezeu adusă în viețile noastre alungă frica. O frică negativă este o frică sănătoasă de Dumnezeu, datorită măreției sale și maiestății sale și datorită suveranității sale cu care conduce istoria întregului univers. Cum să nu-ți fie frică de un asemenea Dumnezeu? Dar nu este o teroare, ci este o frică plină de respect, de reverență, ca acela care conduce universul și tatăl tău, care ți-a arătat bunătate. Bunătatea lui Dumnezeu alungă frica. Ioan spune, în dragoste nu este frică. Când îl iubești pe Dumnezeu sincer, nu ți-a teamă de el, că te nenorocește, că îți face nu știu ce. Bunătatea lui David față de Ionatan alungă frica. Apoi bunătatea lui Dumnezeu și bunătatea lui David față de Ionatan este în felul următor. Versetul 7, partea 2. Îți voi da înapoi toate pământurile tatălui tău, Saul, și vei mânca totdeauna la masa mea. Bunătatea lui Dumnezeu ne oferă o moștenire. Nu este lucrul ăsta foarte clar în Noul Testament? Noi rebelii, care ne-am bătut joc într-un fel de moștenire pe care Dumnezeu ne-a dat-o și spirituală și materială pe pământul acesta, Dumnezeu ne îmbogățește veșnic. Nu ne dă o casă pe pământ, mai o mașină pe pământ. Ne dă Dumnezeu și lucrurile astea, că de la El avem. În El avem viața, ființa și mișcarea. Respirăm aerul lui Dumnezeu, cu puterea lui Dumnezeu, ne bate inima cât vrea Dumnezeu. Suntem în mâna lui Dumnezeu total. Viața, ființa și mișcarea, total. Dar mai mult decât atât, dar Dumnezeu ne îmbogățește veșnic. Este doar o umbră ce a făcut David aici, arătând bunătatea lui Dumnezeu. Este doar o umbră a ceea ce a făcut Dumnezeu față de noi, infinit mai valoros decât ce a făcut David față de Mefiboset. Dar este o umbră și un exemplu al bunătății ca a lui Dumnezeu. Îți voi da toate pământurile tatălui tău, Saul, da? Îl moștenește înapoi. Noi ne-am dezmoștenit înaintea lui Dumnezeu prin păcat. Noi am făcut lucrul acesta, da? Care suntem creația lui Dumnezeu. Ne-am dezmoștenit prin păcat și Dumnezeu când își revarsă bunătatea lui față de noi, împreună cu această bunătate ne dă și o moștenire. Apostolul Petru spune în prima lui epistolă, Dumnezeu binecuvântat să fie Dumnezeu care ne-a născut din nou la o nădejde și la o moștenire nestricăcioasă. O moștenire nestricăcioasă. Neîntinată, care nu se poate vesti, păstrată în ceruri pentru voi. De la nașterea din nou zice că ne este dat lucrul acesta. Asta face bunătatea lui Dumnezeu. Apoi bunătatea lui Dumnezeu merge mai departe. Bunătatea lui Dumnezeu vrea să ne aducă în comuniune cu Dumnezeu. Eu cred că ăsta e finalul bunătății lui Dumnezeu. Ce vrea Dumnezeu de la noi de fapt? Auziți ce spune? Și vei mânca totdeauna la masa mea. Lăsați-mă să fac o paralelă, extrapolare. Dumnezeu te invită la masa lui și la masa Domnului, e același lucru. Când te invită Dumnezeu la masa Domnului, vrea de fapt să înnoiască în sufletul tău realitatea jertfei Domnului Iisus Hristos aduse odată pentru totdeauna, pentru toate păcatele tale. Și Dumnezeu te invită la... Este cea mai mare bogăție spirituală adusă Universului, jertfa Domnului Iisus, în care sunt spălate păcatele noastre. Și eu stau acasă și zic, cum ar fi fost, îl cheamă la masa lui împăratul. A, nu sunt vrednic să... Nu ești vrednic, mă, că ești un loc. Nu meriți nimic, a, nici tu, nici casa tatălui. Dar datorită lui Ionatan te chema la masa lui. Cum ar fi fost Mefiboset să stea să facă politică la el acasă? Cu slujitorul? Bă, nu cred că-s vrednic să mă duc. Dar nu mă duc azi, că n-am chef. Mă, zic că am obosetat să mă duc la masa împăratului. Vi-l imaginați pe Mefiboset gândind așa? Vi-l imaginați pe Mefiboset gândind așa? Dumnezeul nostru știe ce gândim când suntem acasă. Merge la Dumnezeu să spun eu, când eu o să acasă și spun lucrul ăsta singur sau față de altcineva, e același lucru, Dumnezeu e acolo și mă aude. Da, nu mă duc eu să iau ce mi-a dat fiul tău. Eu bag jocuri la adresa lui Dumnezeu, ascultați-mă, eu bag jocuri la adresa lui Dumnezeu. Nu există niciun motiv ca un credincios adevărat, pocăit, să nu vină la masa Domnului. E o masă bogată, nu doar cina Domnului, e o masă bogată cu toate bunătățile spirituale imaginate de mintea omului după cuvântul lui Dumnezeu, atât cât putem noi să ne imaginăm și să înțelegem. Binecuvântări, tot felul de binecuvântări duhovnicești, o bogăție, un ospăț. Și Dumnezeu zice, ne cheamă datorită lui Ionatan, datorită lui Iisus. Veniți la ospăț. Și noi stăm pe margine, ca mai degrab m-aș duce să trag o brazdă. Mai degrab m-aș duce, acum, nu știu, mă duc să fac o afacere. E o jignire în adresa lui Dumnezeu. Înțelegeți ce vreau să zic?
Dorința supremă a lui Dumnezeu este să ajungă în comuniune cu noi. Asta este dorința supremă a lui Dumnezeu. Să venim la masa Lui. Să stăm la masă cu El. Să stăm la masă cu El. Să ne bucurăm cu El. Să ne desfătăm din bogățiile Lui spirituale. Asta este dorința lui Dumnezeu pentru El. Pentru fiecare credincios, pentru fiecare dintre noi. Versetul 8. Știți ce face bunătatea lui Dumnezeu în noi? Departe de a aduce ușurătate. Vă spun, asta este... Cui nu convine asta? Asta este o lucrare directă a diavolului. Să spună că bunătatea lui Dumnezeu te duce la păcat. Sunt unii, zice Biblia, care schimbă harul lui Dumnezeu în desfrânare. Sunt ticăloși din ăștia. Dar adevărata bunătate a lui Dumnezeu nu duce la faceta. Și la ce duce adevărata bunătate a lui Dumnezeu? Ne duce să ne vedem... Ne duce la punctul în care ne vedem adevărata stare. Ascultați. Cine este robul tău ca să te uiți la un câine mort ca mine? Vă întreb eu, sincer, în seara asta, când stai numai la asta, la masa Domnului și te uiți la cât a plătit Dumnezeu pe... Cine ești eu, mă? Vă întreb, nu sunt eu un câine mort? În fața jertfei Domnului Iisus, să plătească Dumnezeu o jertfă infinită în valoarea ei, sânge de Dumnezeu, întrupa să dea pentru mine, un ticălos, un nenorocit. Nu sunt eu un câine mort față de Dumnezeu și mă cheamă la masa Lui. Vă înțelegeți ce lucrare a făcut Dumnezeu pentru noi? Înțelegeți ce lucrare a făcut Dumnezeu pentru noi? Cine este robul tău ca să te uiți la un câine mort ca mine? La un câine mort ca mine. Ăsta e credinciosul adevărat care își vede starea. În lumina bunătății lui Dumnezeu. Zice, o plăti Dumnezeu pentru mine. Cine este eu, Domnul? Cine este eu? Vedeți? Ce bajocuri la adresa lui Dumnezeu să ajungem să comparăm faptele bune cu lucrarea mântuirii făcută prin jertfa Domnului Iisus. Plătit printr-o vizită, zice, nu cu argint sau cu ară. Nici nu se compoară. Cu omorile pământești, nici vorbă de așa ceva. Nici vorbă de așa ceva. Și eu cred, sincer, cred lucrul acesta. Orice credincios care stă în cuvântul lui Dumnezeu, care stă în părtășie cu Dumnezeu, care stă în meditație în fața cuvântului lui Dumnezeu, care vine în adunare, care participă la cina Domnului și Duhul Sfânt îi deschide mintea să vadă la ce masă l-a chemat Dumnezeu, eu cred că orice credincios spune, eu sunt câine mort, mă, eu nu merit nimica, eu sunt nimeni în drum. De ce a făcut Dumnezeu lucrul ăsta pentru mine? Bunătatea lui Dumnezeu ne duce să ne vedem starea. Vă mai arăt un lucru extraordinar. Bunătatea lui Dumnezeu slujește spre binele nostru. Auziți? Împăratul a chemat pe țibasul lui bafului Saul și a zis, dau fiului stăpânului tău tot ce era lui Saul și tot ce avea toată casa lui. Tu să lucrezi pământurile, ascultați, pentru el, tu fii tăi și robii tăi și să strângi rodurile ca fiul stăpânului tău să aibă pâine de mâncare. Adică Mefiboset. Și Mefiboset, fiul stăpânului tău, va mânca totdeauna la masa mea. Și țiba avea 15 fii și 20 de robi. Știți ce face Dumnezeu? Dumnezeu angrenează un întreg sistem pentru copiii lui, ca să-i slujească pe copiii lui. Nu spune Biblia că sunt îngeri trimiși ca slujitori pentru cei ce moștenesc mântuirea? Vă imaginați lucrul ăsta? Își ia Dumnezeu arhanghelii lui, oștirile lui cerești și le trimite pentru câinii morți ca noi. Să ne slujească pe noi ca să ne ducem mântuirea până la capăt cu frică și cu tremur. Angrenează Dumnezeu o lume spirituală pe care noi nu o vedem. Dar sunt atâția slujitori ca și în cazul acesta, nu că nu ne primește la masa lui, nu doar că ne iartă. Nu doar că ne îmbogățește și ne lasă în plata Domnului. Nu! Mai mult decât atâta. El are grijă și pe parcursul vieții de noi. Zice, ca să aibă totdeauna Mefiboset. Fă lucrul ăsta pentru el. Tu, fiii tăi, robii tăi, toți să slujiți lui Mefiboset. Asta face Dumnezeu pentru noi. Asta este bunătatea lui Dumnezeu. Bunătatea lui Dumnezeu nu doar ne mântuiește, ci ne păstrează mântuirea aceasta. Ne păstrează mântuirea aceasta. Și ne dă Dumnezeu tot ce este necesar ca să rămânem până la capăt. Slăviți să fie Dumnezeu pentru lucrul acesta. Aș vrea acum, știți că a existat un eveniment tragic în Sfânta Scriptură cu privire la relația lui David și Mefiboset. Și de asta Hristos e mai bun decât David. David a fost o umbră a ceea ce avea să fie de plin Domnul Iisus Hristos. Dar ceea ce a rămas Mefiboset cu adevărat descrie ceea ce suntem noi întotdeauna în fața lui Dumnezeu. De aceea aș vrea să citesc, dacă ați dorit să deschideți, parcurgem pasajul acesta în timp ce ne uităm la el, la 2 Samuel capitolul 19. 2 Samuel capitolul 19 spune așa, versetul 24, Mefiboset fiul lui Saul s-a pogorât și el înaintea împăratului. Când se întorcea acum David, da? După ce a fost izgonit din cauza lui Absalom, acum se întorcea înapoi. Și ascultați.
Și Mefiboset s-a pogorât și el înaintea împăratului. Nu și îngrijise nici picioarele, nici barba, nici nu spălase hainele din ziua când plecase împăratul până în ziua când se întorcea în pace. Și ce face omul acesta care a experimentat o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu? Simte și suferă cu acela care i-a arătat bunătate. Simte și suferă cu acela care i-a arătat bunătate. Și cred că lucrul acesta este valabil pentru noi într-o altă privință. În ce privește ceea ce este Dumnezeu și lucrarea Lui. Noi care am beneficiat de harul lui Dumnezeu și de bunătatea lui Dumnezeu, simțim totdeauna cu ceea ce este al lui Dumnezeu, cu lucrarea lui Dumnezeu, cu adunarea lui Dumnezeu. Înțelegeți ce vreau să spun? Noi, sentimentele noastre sunt acordate sau sunt puse pe aceeași frecvență cu Dumnezeu și lucrarea Lui. Noi simțim pentru Dumnezeu. Noi suntem pe aceeași frecvență cu Dumnezeu. Întreaga noastră personalitate este conectată. Când lui David îi merge rău, Mefiboset nu se mai poate bucura. Și nu se mai poate bucura pentru că își pierduse privilegiile. Nu, nici vorbă, că n-a umblat Absalom la privilegiile lui. Nu de asta. El suferă datorită lui David. De ce? Că Mefiboset era legat de persoana lui David, nu de binecuvântările care le-a dat David. Așa este un copil al lui Dumnezeu. Așa este un copil al lui Dumnezeu față de Dumnezeu. Apoi uitați-vă, versetul 25 la 27 spune: când s-a dus înaintea împăratului la Ierusalim, împăratul i-a zis: pentru ce n-ai venit cu mine, Mefiboset? Și el a răspuns: împărate, domnul meu, slujitorul meu m-a înșelat, căci robul tău care este oloc zisese: voi pune șaua pe măgar și voi încăleca pe el și voi merge cu împăratul. Și el a înnegrit pe robul tău la domnul meu împăratul. Dar ascultați-mă frumos. El dă explicație. El nu zice, nu zic nimic, să facă ce vreau. Nu, el explică împăratului care a fost situația. Da. Dar domnul meu împăratul este ca un înger al lui Dumnezeu. Fă ce vei crede. Vreau să spun lucrul acesta pentru un copil al lui Dumnezeu. Bunătatea lui Dumnezeu îl face să accepte tot ce hotărăște Dumnezeu pentru el. El nu se răzbună împotriva lui Dumnezeu. El nu consideră pe Dumnezeu nedrept. El nu judecă acțiunile lui Dumnezeu. Nu-i drept că Mefiboset m-a înnegrit și acum ar trebui să rezolv problema. El nu asta spune. El știe că oricum tot ce i s-a dat e har. Nemeritat. E bunătatea lui Dumnezeu. El n-are ce să facă el, să ceară el dreptate. El nu are nevoie de dreptate. Dreptatea era să distrugă toată casa lui Saul. Faptul că încă era în viață pentru el era un har. O bunătate a lui Dumnezeu arătată față de el. Vedeți așadar, bunătatea lui Dumnezeu ne face să avem o limită până la care luptăm pentru dreptatea noastră. Repet, el justifică acțiunea lui care era reală. El nu ascunde lucrul acesta. El nu ascunde. Dar el nu judecă acțiunile lui David. El judecă acțiunile ticălosului ăsta care l-a acuzat pe el. Și aș spune că Mefiboset e un fel ca sola satanei. Ce? Cum îi numește Biblia pe satana? Că este acuzatorul nostru. Învinuitorul nostru. Pârâșul nostru. Dar care se duce să bage strâmbe înaintea lui Dumnezeu. Că suntem într-un fel, că suntem într-altul. Dar niciodată copiii lui Dumnezeu nu vor judeca acțiunile lui Dumnezeu, dreptatea lui Dumnezeu. Nu vor judeca lucrul acesta. El nu luptă cu orice preț pentru dreptatea lui. El acceptă dreptatea lui Dumnezeu. Zice, asta mi-a făcut el rău, dar Dumnezeu e drept. Auzi ce spune? Fă ce vei crede. Înțelegeți? Bunătatea lui Dumnezeu îl face un om cumpătat, un om liniștit. Dom'le, eu nu merit nimica, facă Dumnezeu ce vrea. Versetul 28. Căci toți cei... Ascultați pe Mefiboset. Căci toți cei din casa tatălui meu au fost niște oameni vrednici de moarte înaintea împăratului domnului meu. Și totuși tu ai pus pe robul tău în rândul celor ce mănâncă la masă cu tine. Ce drept mai pot avea eu? Și ce am să cer eu împăratul? Înțelegeți? Întreb eu, ce drept am eu înaintea lui Dumnezeu? Vă întreb, ce drept am eu înaintea lui Dumnezeu? Ce pot să-i cer eu lui Dumnezeu? Ce pot să-i pretind eu lui Dumnezeu? Ce sfat al lui Dumnezeu pot eu judeca? Ce hotărâre al lui Dumnezeu pot eu judeca? Cine sunt eu? Câinele mort? Eu vrednic de moarte? Casa tatălui meu vrednic de moarte? Toată rasa umană de la Adam vrednică să-i judecăm noi lui Dumnezeu acțiunile sau să-i pretindem noi lui Dumnezeu să facă anumite lucruri. Cine suntem noi? Zice Ionadar. Cine sunt eu, domnule? Ce sunt eu în poziția? Sunt eu în poziția să judec acțiunile împăratului? Noi suntem vrednici de moarte. Ce trebuie să judec acțiunile împăratului?
Ce treabă am eu să judec acțiunile lui Dumnezeu? Vedeți ce impact are bunătatea lui Dumnezeu arătată față de un om printr-un om. Dar aminte, bunătatea lui Dumnezeu arătată față de noi prin Domnul Iisus Hristos. Ucide noi orice dorință de a ne răfui cu Dumnezeu, de a ne răzbuna față de Dumnezeu, de a demonstra lui Dumnezeu, de a dovedi lui Dumnezeu, de a lua pe Dumnezeu, unii așa vorbesc, că îl ia pe Dumnezeu de gule. De ce a făcut una, de ce a făcut alta? Oameni care n-au înțeles nimic din bunătatea lui Dumnezeu. Nimic! Pentru că bunătatea lui Dumnezeu te coboară jos și te face ca niciodată să nu uiți. Niciodată să nu uiți de unde te-a scos Dumnezeu. Da? Asta spune aici Mefiboset. Niciodată. Și aduce, zice, fă ce vei crede că mi-aduc aminte. Toți din casa tatălui meu au fost vrednici de moarte înaintea ta, împăratul, domnul meu. Totuși tu ai pus pe robul tău în rândul celor ce mănâncă la masă. Ce drept? Ce drept mai pot avea? Ce drept avem? Avem drept? Când auzi, domnule, nu știu dacă am dreptul să vin la masa Domnului. Nu ai dreptul să vin la masa. Cine are dreptul să vină la masă? Cine venim în dreptatea noastră la masa Domnului? Asta este o nebunie. Ascultați-mă, e o nebunie curată. Eu vin în dreptatea Domnului Iisus Hristos la masa Domnului. Eu vin pentru că El a fost judecat în locul meu, pentru că El a băut paharul mâniei lui Dumnezeu în locul meu, pentru că El a luat moartea în locul meu, pentru că El a făcut în locul meu. Ce am eu? Ce drept am eu înaintea lui? Am eu un drept în adunarea lui Dumnezeu? Am eu un drept în adunarea lui Dumnezeu? Eu, vrednic de moarte, casa tatălui meu, vrednic de moarte, rasa lui Adam, vrednică de moarte, ce drept am eu în casa lui Dumnezeu? Totul, de la cap până la coadă, este privilegiu total. Că mi-a Dumnezeu, că nu-mi ia, n-are niciun fel de, nimic de a face cu ceea ce produce bunătatea lui Dumnezeu în sufletul meu, o atitudine de felul acesta, o atitudine de acceptare, de smerire, de supunere față de Dumnezeu. Ce am să cer eu împăratului? Versetul 29. Da? El nu uită privilegiile, deci nu uită ce merită, că e vrednic de moarte, dar nici nu uită privilegiile. Și ăsta e un lucru care ne va ține în starea care trebuie să fim toată viața. Să nu uiți ce meriți cu adevărat și să nu uiți ce ți-a dat Dumnezeu în loc. Ce meriți cu adevărat? Vrednic de moarte. Simplu. Ce ți-a dat Dumnezeu? M-a pus la masă cu împăratul. Asta niciodată, dacă am uitat multe lucruri, asta să nu uităm niciodată. Asta e lucru care ne va ține supuși, smeriți înaintea lui Dumnezeu și în starea în care trebuie să fim totdeauna. Dar uitați-vă ultimul lucru pe care vreau să subliniez, versetul 29 și versetul 30. Împăratul i-a zis, ce mai vorbești atâta? Am spus, tu și Țiba veți împărți pământurile. Dar de fapt, mai devreme când Țiba a venit și l-a negrit, dacă citiți în 2 Samuel, el i-a zis, ia pământurile. Acum David se mai domolește o leacă, își dă seama că a făcut un lucru slab, o judecată slabă asupra situației și pune să împartă. Nu judecăm lucrul acesta acum, ci vreau să observați atitudinea lui Mefiboset. Ascultați versetul 30. Și Mefiboset a zis împăratului, să ia chiar totul. Ce, domnule, bucuria mea e legată de faptul că mi-a dat mie moștenirile tatălui meu. Aduceți-vă aminte, Mefiboset nici nu se ducea în moștenirea lui. El stătea la masă cu împăratul. Păi el nu interesa moștenirile lui. Avea un fiu mic care a rămas acolo, Mica. Dar pe Mefiboset nu interesa treaba asta. Pentru Mefiboset nu moștenirea era importantă, ci masa împăratului. Să stea la comuniune. Pentru el asta era cel mai mare privilegiu. Zice, să ia totul, domnule. Sunt, vă spun lucrul acesta pentru că este foarte practic pentru noi. Sunt oameni care se ciorovăiesc și se bat în adunări pentru poziții, pentru funcții, pentru locuri, pentru lucruri, tot felul de privilegii. Lucrul ăsta, vă spun, ar trebui să... Exemplul lui Mefiboset ar trebui să ne liniștească pe toți. Ia, domnule, totul. Ce, asta e treaba mea? Să mă lupt eu pentru privilegii și pentru moșteniri și pentru lucrurile lumii astea? Zice, nu. Să ia totul. Auziți, căci împăratul, domnul meu, se întoarce în pace acasă. Vedeți așadar că bunătatea autentică a lui Dumnezeu, lucrată în sufletele noastre, este ceva care ne leagă pe Dumnezeu într-un mod profund. Dacă ni s-ar lua totul, liniștea noastră este felul în care decurge și merge lucrarea lui Dumnezeu. Suferința noastră cea mai mare este legată de cum merge lucrarea lui Dumnezeu. Bucuria noastră cea mai mare este de cum merge lucrarea lui Dumnezeu. Vă întreb. Seara asta, practic, la final, dacă ne-am îmbogățit putrez toți de bogați, toți pocăiți am fi putrez de bogați, deci n-am mai avea ce să facem cu bani, n-am mai știut ce să facem cu bani, ce să mai construim, ce să mai cumpărăm, dar lucrarea lui Dumnezeu ar fi praf. Am fi liniștiți, am dormit așa liniștit noaptea, ne-ar merge bine. Dacă da, să știți că e prăpădit sufletele noastre, n-avem nicio treabă cu realitatea, nicio treabă. Dar dacă ne-ar merge bine,
Și noi am suferit profund în sufletele noastre datorită lucrării lui Dumnezeu. Asta este o dovadă că inima noastră e legată nu de darurile pe care ni le-a dat Dumnezeu, ci este legată de Dumnezeu nostru. În vremuri ca acestea, în care lucrarea lui Dumnezeu merge așa cum merge în toată țara și în toată lumea, să nu te doară, să nu suferi, să nu suferi pentru lucrarea lui Dumnezeu este ceva de neînțeles pentru un credincios adevărat al lui Dumnezeu. Dar aminte să mai pui și tu umărul la face lău lucrările lui Dumnezeu. Cu o vorbă, cu o faptă. Dar aminte să faci lucrul acesta. Și nu există mai mare bucurie, repet, un copil al lui Dumnezeu care a experimentat bunătatea lui Dumnezeu atunci când vede că lucrarea lui Dumnezeu prosperă. Atunci zice, nu îmi trebuie niciun drept, niciun privilegiu. Mă uit la lucrarea lui Dumnezeu, mă uit la felul în care e onorat și sfințit Dumnezeu și respectată voia lui Dumnezeu și sfințită voia lui în viețile oamenilor. Nu îmi trebuie nimic altceva. Slavă Domnului că lucrarea lui Dumnezeu merge bine. Asta este mulțumire. Dar vă repet, toate lucrurile astea vin dintr-un singur aspect. Nu din ceva ce eu am făcut față de Dumnezeu, ci din ceva ce Dumnezeu a făcut față de mine prin Domnul Iisus Hristos. Așa anume, când i-a arătat bunătatea lui Dumnezeu. Știți pasajul din Tit care vorbește despre când s-a arătat bunătatea lui Dumnezeu și dragostea lui de oameni, El ne-a mântuit și așa mai departe. Bunătatea lui Dumnezeu. Aici e secretul. Aici e secretul. Bunătatea lui Dumnezeu corectează o grămadă de atitudini în noi. Bunătatea lui Dumnezeu este ceea care ne ține pe termen lung, de-a lungul vieții, așa cum trebuie să fim în relație cu Dumnezeu. Poate v-ar prinde bine să recitiți acasă, să meditați zilele astea la 2 Samuel, capitolul 9, capitolul 19, să vedeți ce transformare radicală experimentează un om care primește de la un om o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu. Ce transformare radicală experimentează orice om care primește direct de la Dumnezeu bunătatea lui Dumnezeu prin lucrarea Duhului Sfânt și prin persoana Domnului Iisus Hristos. Fie ca Dumnezeu să ne ajute să nu uităm niciodată această bunătate a lui Dumnezeu. Și în seara aceasta să ne lăsăm cuprinși de lucrarea Duhului Sfânt care consider că vrea să producă în noi din nou acel sentiment profund de recunoștință, de apreciere a bunătății lui Dumnezeu arătate față de noi în persoana Domnului Iisus Hristos. Acesta cred că este un secret deja revelat în Sfânta Scriptură, care va duce în continuare la transformarea vieților noastre, indiferent de ce se întâmplă în viață. Amin.